ca să plătească mai puțin. Ați văzut pe motanul Tomiță, recent postase Dan Bâra o poză cu el, căuta să se angajeze săracul. Atât ai Tomiță, alb ca spuma laptelui, era ținut în lesa aia a lui Dan Bâra de scrie Amazon pe ea și intrase, nu știu, într-o frizerie, nu știu ce era acolo, drogherie și întreba, angajați pisici albe? Eu a spus aia de acolo, era de până capul verde aia care tăia părul la niște Lorenz de ăștia de 75 de ani și i-a zis, da, angajăm. Băgare și-a dat seama Tomiță că el nu-i pisică, e motan. Și a zis, na, degeaba angajați pisici, că e motan. Și a plecat săracul mai departe. Poate eu găsi la un moment dat, Dan Bâra a avut gogoșerie, ceva, o chebabărie. Și știți că, de exemplu, în Germania, asta am văzut și eu pe teletext, așa cum la noi meseria numărul 1 este camionagiu, șofer de tir, adică, în Germania, cei mai mulți oameni lucrează la kebabării. Da? Deci meseria numărul 1 în Republica Federală Germania este să fie angajat la o kebabărie. Nu există atâta kebab nici în Israel, cum râdeau ăia. Mă uit acum la un film pe Netflix cu eroul ăla din Fauda. Da? Doron ăla din Fauda joacă într-un serial israeliano-american și îl bagă la pușcărie, omoară câțiva americani, intră la pârnaie acolo, cele mai periculoase pușcării din lume sunt la New York. Așa îl striga ăla, negru ăla, devenea cu cheile. Băi, kebab, bă. Da? Și Israelul, sigur, este cunoscut în lume pentru că se mănâncă mult kebab. Toți arabii din Israel au kebabării. În fine, miroase tot deșertul Negev, ăla numai kebab, bineînțeles. Dar, atenție, nu depășește Berlinul și nu depășește Viena la kebabării, unde au venit chiar toți arabii, toți israelieni, absolut toți ăștia de prin golf să facă kebab. Deci în Germania, nu-i glumă, meseria numărul 1 este să lucrezi la o kebabărie. Deci eu cred că acolo motanul Tomiță ar putea să facă multe. El este un motan cu experiență, inclusiv în fața poliției a stat drept când au venit ăia să-l ia pe Dan Bâra, să-i dea 25 de ani, că-l turnaseră vecinele, să uita pe vizor și l-au văzut cu creatura pe stradă. Au venit polițiștii, mi-a zis Dan Bâra atunci. Am scăpat, moșule, numai pentru că nu era în legea germană chestia asta, că dacă era, acolo îi putrezeau oscioarele și am fi vorbit despre el ca despre Marian Iancu. Dar nu era, ci că în legea germană conține absolut orice, mi-a zis Dan Bâra. Germanii sunt proști cam, cum spune francezul, bet comme un balai. Da? Adică proști ca mătura, nemții toți. Dar au niște legi dintre asta, nu-i meritul lor, stați liniștiți că nu vreau să-i laud. Atât dacă sunt bine puse la punct în 3000 de ani, n-are importanță în cât. Au tot cimentat la legile astea și unde e legea nu-i tocmeală, vorba aia. Da? Dacă te găsești, caută acolo, scrie în lege, gata. Ei nu se pricep la nimic, nu știu să facă nimic. Dar acolo la asta sunt buni. Și atunci când l-au turnat vecinele alea pe Dan Bâra, eu au zis, să plimbă unul și el e ciudat, Dan Bâra cu barbă, bineînțeles, era teroristul ideal, și poartă o creatură, nu mai văzuseră niciodată, un motan alb, Tomiță are 12 metri, dar nu mai văzuseră niciodată, nici la Animal Planet, că nu se uită ca să facă economie. Deci nu se uită la nimic, sunt atât de cretini că nu fac absolut nimic. Da? Stau doar și mestecă în ceaiul ăla, 99% dintre săsălăi. Dar sunt absolut bătuți în cap toți. În fine, stăteau acolo, mă stăcau la ceai, se uitau pe după perdea să vadă ce așa. Au văzut, au dat o creatură, au văzut că un rechin de la alb, venit de pe nu știu unde, în Oceanul Atlantic, s-au dus, s-au uitat, au sunat imediat la poliție, au venit polițiștii imediat, acolo sunt polițiști la toate colțurile de stradă, l-au săltat pe Dan Bâra imediat, s-au uitat acolo alături de el și au zis, doamne, ai noroc, n-am găsit în lege să plimbi o creatură ciudată. Erau toate celelalte creaturi. Da? Câini de toate felurile, bineînțeles, pești de acvariu, probabil că dacă ar fi plimbat, să zicem, un scalar sau un xifo pe stradă cu lesa, îl săltau 20 de ani. Îți dădea și asta era, nu mai făceai nimic. Deci asta este singura chestie în Germania. Nu poți să treci în rest, îi văi de mama lor. Vorba lui Dan Bâra, nici la grădiniță nu erau oamenii mai proști decât acolo. Deci au intelectul unuia de grădiniță de la noi. O spune un om care trăiește între ei deja de luni, de zile. Nu sunt exagerări. Deci sunt la nivelul, da, copiilor cu care te înțelegeai, că ai noștri șmecheri de la grădiniță. Pun piedică la educatoare, la astea, știu să facă, fetele deja croșetează. Nemții nimic, nimic, nici când sunt mari, nu știu să facă absolut nimic.
Deci băi Dumnezeu acolo pe la firma lui, el și cu niște de-aia de prin America Centrală, care și trimisese la altă o poză, el cu unul din El Salvador, la cursuri de germană. În germană nu știu nemții. Bine, au avut și ghinion ca și francezii. Un francez din 10 știe să scrie verbele la infinitiv în propria sa limbă. Adevărat, asta am zis și eu lui Bura, ce vrei, bă, au avut ghinion. Franceza și germana sunt niște limbi imposibile. E cum dracu să știe populația de astăzi. Problema acestei lumi nu este sanitară, nu este economică, nu este climatică, nu este sportivă, nu este de audiențe TV. Problema este de intelect. Aici e marea problemă. Uitați ce oameni circulă pe străzi. Duceți-vă odată la Berlin sau la Paris sau la Londra să vedeți cum arată strada. Asta e problema umanității. Limbajul, da, 200 de cuvinte în vocabular, 70% din populația Franței și a Germaniei. Bă, și să faci, bă, cu 200 de cuvinte. Da? Asta este. De aici, asta e problema. Nu că în rest, că vai de mine, că planeta să scufundă sau că să stingem lumina de la ora 4, să stăm fără căldură. Ne-am ținut de drumul la căldură niciodată iarna. Dacă te prinde că ți-ai cumpărat un reșou de la Carrefour sau de la Lidl, da? Te dă în gât vecinul. Îi simte mirosul ăla așa de încins și dă telefon la poteră. Vine ea și îți iau reșou. Spun că e periculos, că vedeți, aveți mochetă. Și e o lege la noi. De pe vremea lui Elena Ceaușescu stă reșoul pe mochetă și să nu, dacă ia foc mocheta, îți vorbește frumos polițistul. Ei sunt educați, toți. Așa erau și ai noștri pe stradă la media. Și toți erau educați ca scoși din cutie, vorbeau frumos, mă, nu știau fotbal. Aia și ăștia. Vorbesc frumos și după aia te saltă. Dar n-ai respectat, e în lege. Săracul Tomiță. O să facă până la urmă pușcărie sau dacă face șeful lui, stăpânul lui, îl trimit acasă pe Tomiță. Îl primesc eu, ce să fac. Nu știu dacă o să mai am loc de beluța. O să mă duc la Otopeni, că vine Tomiță cu cursa de Frankfurt. Seama ce e în cursa aia. Uzi numai de ăștia cu ghinda după ei, coșari, da, cu târnăcopul, de ăștia alungați de la muncă. Incredibil cum vin avioanele astea. Bă, nici rata aia de pe vremuri Ciznădie Sibiu n-a arătat mai rău decât cursele astea. Altfel, zici Londra, zici Paris, zici Berlin, zici Viena, Roma, te aștept să coboare din ele totuși niște oameni de astea, la costar, cravat, nu toate niște cercesori toți. Da. Vin niște specimene, Dumnezeule. Cu aia o să vină săracul Tomiță la un moment dat. În Spania, atenție, Real Madrid nu joacă.